zi în Tbilisi și astăzi mergem pe bulevardul Rustaveli. Rustaveli este bulevardul central din Tbilisi. Poartă numele poetului georgian medieval Șota Rustaveli și e considerat principala arteră de circulație din Tbilisi datorită numeroaselor clădiri guvernamentale, publice, culturale și de afaceri care sunt situate de-a lungul bulevardului. Teatrul Național Rustaveli, Opera din Tbilisi, Academia Georgiană de Științe, Biserica Cașveti, Muzeul Național Georgian, Muzeul Georgian de Arte Frumoase, sunt toate situate pe bulevardul Rustaveli. Tot aici se află și clădirea Parlamentului Georgiei și astfel bulevardul este și locul multor proteste publice, dar și al multor expoziții în aer liber, spectacole. Este unul dintre principalele centre arhitecturale și turistice din Tbilisi. Așa era și în Batumi și în Kutaisi, principalul bulevard se numea Rustaveli. Da, eu se mândresc foarte tare cu poetul lor și o grămadă de locații, străzi, piețe, școli se numesc Rustaveli. Suntem în Piața Libertății imediat și aici este un mall, un centru comercial. Doar că pe aici nu cred că putem trece. Hai pe aici. N-am luat-o bine. Ne-am dus pe marginea drumului. Deja e trafic. Abia ora 10:30 și deja e foarte mare traficul. Am ajuns în Piața Libertății. Chiar în mijlocul pieței e o coloană, o statuie a Sfântului Gheorghe. Are 35 de metri înălțime și e din granit și din bronz, dar păleită cu aur. În perioada comunistă, în locul statuii Sfântului Gheorghe era statuia lui Lenin și piața se numea Lenin, nu Libertății. Vrei o carte? Da, au multe zone de astea cu anticariate. Da, și în engleză și în georgiană. E foarte aglomerat în centru acum la ora asta. Tbilisi este așa un amestec de clădiri de oțel și sticlă cu clădirile vechi pe care mi le arătam mai devreme. Ce fain sunt de lemn. Și cât o rezistat. Plin de ele și îmi plac mult. Da, uite, vezi, aici a fost, cred că înainte canal sau ceva. Când era cetatea și acum l-au făcut pietonal. Mireasă ceva cu mărcov. Măr cu scorțișoară. Ce mi-ai adus?
Un con cu înghețată. Ce se numește? Concu? Dar asta e luat de chiurtoș. Mai gros, parcă. Asta e bună. Da? Cremoasă. Întrebarea e... Cum mănânci asta după ce Se topește. începi să rupi? E așa ca la chiurtoș. Da, nu e așa luatul. E mai gros, mai pufos. Păi nu poți să faci așa ca la cornet. Da, poți, că o să nu poți. Păi da, dar e gros, uite de nu faci așa. Păi da, ia, hai să vedem. E moale, e fain, e bun. Da, e crocant aici. Păi dacă e prăjit, e rumenit așa la rotisor. Mi-am mâncat înghețată la cornet de asta, nu? Dacă e bună înghețata asta. Doar că e foarte mare pentru o persoană. Adică noi tot timpul luăm una pentru doi. Și mai despre gândea botanică? Da, am putea să mergem, că e foarte cald. Să ne adăpostim la umbră? Da. Uite că în drum spre gândea botanică am ajuns la bazarul Orbeliani. 1886. Da, e o clădire de asta veche, istorică, 1986. Și azi că e mall pentru mâncare. Toate etajele astea sunt doar cu mâncare. Eu credeam că merg într-o piață locală. Păi nu, ți-am zis că m-am uitat pe net și așa arăta că e un fel de food court. Da. Uite acolo mâncare asiatică. Aici e mâncare turcească, arabă. Hai să facem. Efectiv un food court, sunt Da, dezamăgită. așa scrie acolo, food mall-ul. De ce ești dezamăgită? Dacă... Nu știu, eu mi-am imaginat bazar. Adică... Păi te-ai imaginat tu, dar eu ți-am să m-am uitat pe net și așa arăta. Când am ieșit din bazar și mergeam spre Grădina Botanică, am dat pe străduță așa mai lateralnică. Asta e curtea interioară, cred că. Că ei au foarte multe cursi în stil italian, zic ei. Așa interioare, printre case, să mergem să filmăm și cum pune ei hainele la uscat. Da, da, așa le pune la uscat, cu scripeți acolo. Le plimbă într-o parte în alta, dar să fie curte interioară pătrată, așa cumva. Închisă. Deci trebuie să mergi pe acolo, prin Old Tbilisi. Da, da. Am venit să mâncăm alte plăcinte. Dacă nu vă săturați vai de plăcinte, Nu-și noi. nici noi. Asta e diferit, adică e din... E tot caciapuri, doar că din zona Osetia, Da, să cele brânză și cartofi. Și ne-am mai luat ceva, chincale, pentru că suntem de cât timp în Georgia? De 2 luni. De 2 luni și nu ne-am încercat încă. Chincale sunt niște găluște, așa, sub formă de... Da, dumpling. O să vedeți mai când vin. Nu știu dacă să-mi placă, dar să încercăm. Asta pe care o vedeți aici e doar o porție. Deci nu vă luați fiecare câte o porție. 110 lari, adică undeva la 17 lei. Da. Astea sunt chincali. Le găsești cu carne, brânză, cartofi și ciuperci. Astea știu că se mănâncă cu mâna, pentru că au în interior un fel de zeamă pe care trebuie să o bei, adică dacă tai acum asta, curge tot din ea. Ia să vedem dacă așa e. Arde. Nu arde. Ușesc cu ciuperci. Dar e faină umplutura. Da? Și ăsta nu e așa de gros cum ne așteptam, adică arată gros, dar nu e foarte gros, e așa. Bună? Da, o să încerc dacă vreau. Mie îmi plac ciupercile. La noi fain ciuperci, da. Am vrut să luăm... Doar că, da, noi am vrut să luăm diferite. Să luăm 2 cu brânză, una cu... Dar nu poți, poți să iei cel puțin 5 într-o porție și toate de același fel. Și una costă 1 lari și 20 de tetri, nu? Da, vreo 2... Da, 2 lei, cam așa.
O să-mi iau și eu cu brânză. Tot am zis că le încercat și nu le-am încercat, dar nu sunt rele, adică e ceva ce aș mai mânca, dar nu neapărat. Adică e o chestie bună, dar nu e ceva mamă. Mă așteptam să nu-mi placă pentru că are luat ăsta super gros, dar nu e așa de gros. Adică doar aici e gros, partea asta, pentru că sunt așa făcute ca niște suculeți. Da, noi încercăm să găsim felul de mâncare fără carne și la ei, în afară de plăcinte, pe care le găsești cu brânză, cartofi și spanac și așa, mai găsești, cred că, un fel de mâncare, ceva cu vinete și nuci și chincalie. În rest, toate au carne. Adică noi n-am găsit o supă sau ceva fără carne. Suntem la grădina botanică, abia aștept să intru. Îți fie umbră. Intrarea costă 4 lari. Madova, hello. 2 tickets, please. Madova. Din 1845. Tu știi unde suntem? Păi nu știu, nu are un film din ăla cu UR film. Box office. Aici e intrarea. Aici e cetatea. Deci aici suntem. Da. Hai să mergem pe malul apei și să vedem un loc la umbră. Asta magnolie? E o cascadă aici jos. Dar chiar e mare cascada. Da, da. Și apare o grămadă pe hartă în grădina botanică. Deci, credeam că sunt așa mai mici, mai multe, dar chiar e o cascadă mare aici. E una din ele care pare. Da, dar și eu aș sta aici. Mai jos deasupra cascadei. Da. Că am văzut podul ăsta de jos. Doar că nu vezi cascada de aici. Să mergem acolo la pod. Și aici un făișor. Aici se vede că ești deasupra ei. Da, da. Are câțiva metri. Asta e pădurea de bambus. Cât mâna mea. Nu că mâna mea ar fi foarte groasă, dar... Fain să faci o casă din bambus. Dar știi că am mai văzut gard sau... Da, păi Și mai făceau și pe la case, prin Batumi am mai văzut. Da, că în zona la, acolo la mare sunt multe
Zona unde este bambus, acolo în față. Tot bambus. E o cascadă aici jos. Așa un prag. Uite aici. Se cam mișcă. Că lumea asta la picnic aici. Mai este în ponez acum, pe care traversez înapoi. Deci, practic, doar Doar ca să te plimbi. Cred, nu știu că sunt multe poteci pe aici și oameni care stau la picnic. Mai fain pe aici. Hai să trecem, cred că. Așa nu mi se pare scumpă intrarea, având în vedere că ne tot plimbăm pe aici de nu știu când și poți să stai pe malul apei, te plimbi prin pădure, nu-i tot așa amenajat cum te aștepți să fie în grădinile botanice. Te vezi că sunt părți amenajate și din astea lăsate mai... Sălbatice. Da, și e fain. E și o combinație între un parc și o pădure în care să te plimbi. Da, e frumos că e chiar în oraș, nu e departe de oraș. Adică Mi se pare foarte tare că au cascade în mijlocul orașului. Adică era una exact acolo în centru, lângă băi. După aia, cum intri în grădina botanică, mai găsești una. Și după aia, cu cât mergi în interiorul grădinii, mai găsești una, două. asta e din Himalaya și Afganistan, copacul. Cedru. Așa este acolo, da. Se vede Mama Georgiei. Suntem pe partea opusă. Mergem tot încolo? Tot încolo și o să ajungem la un moment dat la intersecția cu drumul care duce spre ieșire. E fain de se vede tot orașul aproape. Da, se vede și cetatea. Și uite că acolo în depărtare se văd munții. Pe cameră nu prea se vede bine, dar Da. în depărtare deja se văd munții. Din zona Kazbegi. Cred că sunt. Tu crezi că se vede Kazbegi de aici? Nu chiar Kazbegi, sigur, dar știu că se vedeau munții din Tbilisi, din anumite locuri. Încolo spre stațiunile de schi din nord. Sunt prea păsările. Ne-a văzut că ducă prin copac. Sunt prea pasări, a fugit. Uite, sunt înapoi acum. Este și aici zipline. A, urcat peste tot. Cable car și zipline. Da. Am o pasiune pentru cabluri. Da. De pe cablu. Și aici, De acolo se pleacă. da, pleacă de acolo Și asta câțiva 10 metri, 100 de metri. și merge până aici în grădina botanică. Adică de acolo de sus de la cetate pleci și ajungi până aici în grădină. Hai să intrăm în grădina japoneză. Da, am ajuns la grădina japoneză. Cred că da, așa arată acolo. A, da, asta e foarte micuță, da. Da, elementele astea japoneze. Simbolizează prietenia dintre georgieni și japonezi. Gata, hai că ne îndreptăm spre ieșire. Uite și cetatea. Da, e cetatea la care am fost în vlogul anterior. Și acolo e cartierul băilor.
Am ajuns la finalul unui alt vlog. Încheiem aici o nouă zi de plimbare prin capitala Georgiei. O să mai stăm prin oraș, nu știu exact câte zile. Vedem în funcție de cum ne organizăm. Dar în mare parte cam astea sunt zonele care merită vizitate. Centrul orașului cu partea de sus, de unde poți să ai o priveliște, cu grădina botanică, bulevardul Rustaveli, așa, pentru că e cel mai important bulevard din oraș. Cam pe toate blogurile scrie că e suficient o zi sau două ca să vezi orașul, așa din punct de vedere turistic. Eu nu sunt de acord. Bun, da, pentru că noi ne place să vedem așa de aproape tot și să vedem cum trăiesc oamenii și care e atmosfera din oraș, nu doar să frecventăm locurile turistice. Și să nu alergi. Că dacă a două Bun, zile... da, acum depinde de timpul fiecăruia, că dacă vine cineva, mulți sunt care vin o săptămână și vor să vadă toată Georgia și atunci se duc câte 2 zile fiecare regiune. Vă mulțumim că v-ați uitat până la final, sperăm că v-a plăcut această zi în Tbilisi. Și dacă aveți comentarii sau întrebări, le puteți lăsa în secțiunea de comentarii. Și ne vedem în următorul video.